Un alt accident grav s-a produs astăzi în centrul Piteștiului. Două autobuze s-au ciocnit după ce unuia dintre ele i-ar fi ciodat frânele, din câte spune șoferul. Niciun călător nu a fost rănit, dar ambii șoferi au ajuns la spital. Gabi Vlad ne spune mai multe. Gabi, te rog. Bun găsit, Maria. Da, asta e din fericire. Niciun călător din cele două autobuze de transport local Pitești. Deci niciun călător nu a fost rănit, au venit la fața locului mai multe echipaje de ambulanță și SMURT. Bine, a existat acum acea panică și atacuri de panică, dar ele au fost rezolvate la fața locului și cei doi conducători auto au primit îngrijiri la fața locului, dar totuși ei au fost transportați la spitalul de urgență din Pitești. Acum despre accident. Inițial s-a crezut că ambii șoferi ar fi forțat culoarea galbenă a semaforului pentru că intersecția era semaforizată. În urma impactului lateral dreapta din spate s-a intrat și într-un stâlp. Acesta e motivul pentru care unul dintre șoferi a fost mai rău rănit. Acum problema este mult mai complicată, nu e doar o forțare de semafor, pentru că unul dintre șoferi, cum spuneai și tu, spune că l-ar fi lăsat frânele. Urmează acum o serie de expertize tehnice. Ambele autobuze au fost retrase de pe traseu, se vor verifica și actele și aici mă refer la reviziile tehnice periodice, la ITP-uri și la tot ceea ce ține de siguranța călătorilor în trafic. Cu siguranță se va mai vorbi de acest incident, pentru că e foarte important având în vedere transportul de călători într-un oraș.